Salutare, oameni buni, bine v-am găsit aici la un nou episod. Alături de mine este Bogdan. Încă nu mi-a răspuns pe Skype. Da, am revenit. Așa. Trebuie să ne luăm acum banii, să ne ducem în altă lume. Am terminat tot Tycoon-ul. Aici avem Eu nu am terminat. la fiecare câte un lucru. Aici iară câteva chestii și la ultim. Eu mi-am luat, Darius nu și-a luat toate și eu mă voi duce în lumea cealaltă acum. Adică mori? Nu, mă teleportez. Așa, și aici trebuie să ne cumpărăm, deci cu 1000 de-abia ce poți să ții cel mai ieftin. Adică acesta. Hai, tu mai... Ce? Mai trebuie să fac să câțiva bănuți. Mă duc să mai... Da. Merge să mai luăm ceva. Sper să se filmeze. Am măcar un Ce zic? Așa, deci acum mi se fac bile de foc din care strâng bani. Așa, acum... Deci aici arc. Primim un arc acolo. Eu sunt singurul dintre noi doi care am ajuns aici. Ce nu? Acum mi-am terminat și astea. Acum mă duc să văd câți bani trebuie să strâng. Deci asta e tare că sabia asta aruncă cu săgeți și îl pot ataca pe Darius. Frate, deci odată dacă mai dai în mine... Singur pot să mă lovesc? Nu, cred. În picior nu. De ce ar trebui să te lovești singur? Ce Nu știu. s-ar face asta? Eu. Da, această sabie i-ai dat una, a făcut o bombă mare și a bătut. Zice red. Aici îmi zice speed up, short click. Deci 3 gloanțe pe un click. Bogdan, eu mai am încă 10.000 de bănuți de astea și îmi trebuie și o a treia bază și vin și o acolo. Da, Darius mai are un pic vien și el aici. Eu mă mai duce să văd câți bani mi-am făcut aici. Boing, piu. Deci ne-a teleportat aici. Coborăm jos. 12.000! Ce repede! Deci s-au făcut repede bănuții. Vom lua asta să mergem mai repede. Am intrat. O să-l terminăm cam repede, deci pe lângă ea care cred că l-au terminat. Ăia de peste drum? Water 3. Da, aia roșie. Da, ăia au terminat. Cred. Deci aici imediat ni se Le fac o fă vizită. Dar se duce să le facă o vizită la băieți. Și eu mă voi duce din nou să văd câți bani am făcut. Că mi iese și fum. Deci e water, e din apă și scoate flăcări. Ciudat. Ne teleportăm la loc. Mergem cu viteză. Așa. Din nou să vedem câți bani avem. Și cam asta vom face în episod 13. Da, mai am nevoie. Mă voi duce la atac acum. 2000. Ce repede mi se fac. Deci dacă stăm să ne uităm. 64, 1000, 2000. Deci în câteva secunde mi-am făcut. Deci ăia roșii au ieșit. Avem și noi pe plus. Avem și noi pe plus. Da, deci acum luăm sabia și mergem la ea să-i batem. Că pare distractiv un pic. Ăia dau cu pistolul în mine. Am intrat la ei în bază. Ăia dau cu un pistol în mine. Bravo lor. Vin în baza lor. Sar și până sus. Care scările astea sunt foarte proaste. Unde ești? Acum ne upgradăm tot. Da, deci până mi-o scot. Bă, mai am și eu ceva de 20.000. După aia Da, mergem deci la ați văzut ce a făcut sabia. O să-i dăm cu săgeți. Aruncăm și noi cu săgeți. Unde e? Aha, și plecat din bază. Deci, foarte simplu. Haide, sus, sus. Deja ți-ai luat, mă, două de astea de la... Da, deja mi-am luat. Nu
Oh, deci vin pe fată. O să-i blochez pe ăștia. Oh, stai, cum ăsta e etajul al doilea, dar e. Etajul 1 era jos. Bun. Eu o să stau aici, nu o să-i mai las să urce. Idiot. Ce s-a întâmplat, mă, cu aia roșii? Au murit? Da, au ieșit din joc ăia roșii. Ce bine. Aia roșii erau foarte bine. Ba, nu prea. Ah, Acum noi suntem aia enervanți. da, eu stau în bază la unii care nu mă bat. Nu vedeți câți bani am? Eu stau acum cu pistolul. Pistol. Avi și dai. Hai, vedeți, ok. Hai, mă. La cine trebuie să mergem? Las cu 3 glonțe acum. Eu cred că m-am plictisit să stau în bază la asta. Că nu face nimic. Câte Fata aia. bani? Ba, mă. Eu vin cu viteză acum, înapoi la bază. Yeah! Ce vrei, bă, nu mai! N-a săgeat în față. Ai și tu nas. Vedeți? Ai nas măcar. A, trage-l bine. Te-a bătut în față. M-a bătut-o. Au revenit ăia roșii la noi la bază, încearcă să sară. Aia roșii. Da, uite-i, afară. Uite câți bani am. Care, mă, aia roșii? Tu nu vezi, mă, că aia roșii sunt săraci, ce ai? Da, veni la bază, am zis. Atât. A, ăla săracul? Da. Da. Stai un pic. Eu mi-am luat acum încă un de la de făcut bani. N-am uitat cum se numea, cred că drill. Jos. Mi-am luat 10.000. Totul de pe aici. Pam. Eu mă urc sus, acum să-mi cumpăr ce mi-a mai rămas. Episodul ăsta o să dureze până terminăm tot Tycoon-ul și mai filmăm și mâine. Mâine, abonații mei și dacă vrei și de la el. Dacă vrei să filmez GTA 5 online alături, el pe mine, el decât să fie prin Skype, vorbea cu. Dacă vreți, scrieți în comentarii. Și apăsați, frate, butonul ăla de like. Bogdan, uite câți bani am. Da. Câți bani ai? Ai și tu 1 milion. Bă, mi se fac, deci mie de la 1402, mi se fac până la 30.000. Uite-te la mine. Cât mi se fac. Bravo. 7.000 plus, 10.000 plus, 12.000 plus. Deci, Mă duc sus să-mi iau și eu ceva. da, la 100 atunci ne întoarcem, până atunci vom sta și Adică ne nu vom poți să lupta. pui pauză. Da, știu. Deci eu o să stau acum să mă bat cu ăștia. Aha, cu bombe. Da, ăștia n-au săbii bune. Deci, ia de aici. Una. Fugi de mine. Bum. Ce bine că nu și-a luat ălea Gravity Coil. Logic. Deci, le dau una, îi fac praf. Ăștia și-au pistoale. Se bat, le dau una. Hai, mă, că fac și eu bani, mă. Hai să ne punem. Pe lângă cât mi-am făcut eu, uite-te. Da, mă, dar tu... Eu n-am Da. priceput din prima jocul. Nu. Trebuia decât să-ți cumperi cei pe acolo. Te dădeai mare că ai mai multe ca mine. Păi da, aveam. M-a bătut unul praf, care are de-abia 69 de bănuți. Deci am 50.000, 2000, gata, mă duc să-mi iau încă ceva, dar mai întâi să-mi iau toate armele. Pistolul cu ăsta. Să nu mai suntem decât noi. Murder. Bără. Da, și cu aia. Acum îmi iau ăsta, ce mai trebuia să-mi iau săbiile. Mai extra, a luat pistolul. Știu și pe mine.
Deci pe Darius și pe mine ne-a luat ăla cu pistolul. J de murder. Br. Da, acum ne luăm și ăsta. Care ne... Să termin primul și videoul și Tycoon. De ce? Da, păi tu uite ce ți-ai luat decât ăsta. Și uite-te la mine. Că mi-am luat toate alea. Bravo ție, te aplaud. Ia toți abonații, trimiteți aplaudări. Chat. Deci eu tot ăla, Darius. O chestie. E o chestie. Hai mai intre cu important. Darius e o chestie. Ce? O, stric banii. Nu, n-am putut. Săgeți. Măcar să-ți dau una în nas. Așa. Bananăule, lasă-mă în pace. De ce mă faci banană? Te-am făcut banană, te-am zis rău. Pleacă, pa. Uită-te câte săgeți ai pe tine. Nu mai am niciuna, am intrat în... Da, au căzut acolo. Le-am văzut jos. Las că o să-ți fac altele noi. Bă, da, De mă parcă... lași? Dar fă-ți freza din săgeți. Așa. Mai! Ce se aude? Deci ăsta stai. Darius? Ce se auzea? Da, vorbește un pic mai tare, că nu prea te aud. Bă, nu... Zi acum ceva. Darius nu se mai aude. Din nou. Acum se aude de parcă tragi cu pistolul. Sabia asta e cea mai bună pe lângă asta decât dă cu săgeți. Una de asta egal cu o săgeată. Dar nu mereu. A, gata. Acum înapoi? Nu. Avem bani. Ne mai trebuie 4.000. Oh. Haide. Deci așa vom face ca să îmi ia banii să mai și stea. Banii mie mi se fac și e dat așa îmi sare singur. Filmează? Da, filmează. A, nu mai sare acum. Deci trebuie să ne ducem repede cu viteză. Hai, dă-i din picioare. Am intrat. Ne-am teleportat. Și vom mai sta încă un pic. Vreau să termin acest... Uite, mi-am luat solar. Hai, încep și tu din ce să mă iei. Dar cu solarul... Da. Darius, nu cred că te... Darius, nu te mai aud. Tu dacă mă auzi, eu nu te aud. Să știi. Se aude poc. Acum chiar că nu mai aud nimic. Darius? Nu te aud. Darius, zi ceva. Nu aud. Nu se aude. Se conecta măcar microfonul, că nu se aude. Da, nu știu ce-i cu Darius, eu acum cred că îmi termin Tycoon-ul, ne-am dus jos, 29, vedeți cât am? Acum coborăm jos, repede, 99, deci, săgeată, așa, repede cu viteză să luăm, ia! Și acum jos cu noi. Mai și coborăm în viteză.
Facem un fum. Se aude poc. Parcă joc ceva. Da, mai durează un pic acest episod, că l-am postat cam seara. Da, și mie mi-e cam somn. Mai avem decât acesta de luat și cu ăsta. Deci 200 mai avem de făcut. Până atunci n-am făcut un lucru. Să ne plimbăm. Plimbăm? Așa. Deci ne plimbăm. Deci aici e bine. Ți-l faci mai închis sau mai deschis. Eu mi-l mai deschid un pic. Sau mi-l micșorez. Deci așa l-am mărit. Sau nu, așa le muți locul de să fie. Aș vrea să-l fac în jurul la copac. Oh, mă teleportează. Să vedem. Tot cu ăsta. Nu. Bun. Darius, cred că mă auzi, eu nu te aud. Asta e. Cum vom opri episodul imediat ce terminăm. Luăm toate. Alo? Darius? Alo? Nu se mai aude nimic acum, nici tu, nici nimic. Dar lasă, că oricum terminăm episodul. Dacă mă auzi, dacă nu, asta e. Deci și acum voi termina Tycoon, cred. Voi lua această chestie. E un arc. Ce tare. Mi dai și tu. Hai, vrei bătaie? În cap. Nas. Hai, cum arăți. El e Darius. A fost. Deci e tare arcul ăsta, îmi place. Vine Darius, scheletonii Darius. Un arc va ținti nasul lui. Dar de ce unde o fi? Da, e acolo, una în cap. Cap. Și una în cap. Da. Cum arată. Un skeleton. Hai. Ia-ți. Vreau să te fac schelet. Una în mine, una în spate și una în cap. Deci el vrea să sară. Și... Alo? Darius, dacă mă auzi, rămâi încă acolo. Acum mă duc la aia să-i fac scheleți. Bun. Bun. Schelet. Înainte... Stai un pic, Darius, că vreau să fac un screenshot cu tine când e schelete. Așa? Cum s-a salvat? Da, tu schelete pe jos. Așa.
Deci, mersi Darius pentru screenshot, că ai apărut și tu la Skeletonii Movie. Așa, și acum ne urcăm sus, vom termina acest videoclip. Da. Aici vom cumpăra și să-l mai facem pe Darius Schelet odată înainte de terminare. Și da. Acesta a fost episodul de astăzi. Ne vom vedea și în alte, vom filma și în alte zile sau chiar azi. Pa, pa! Pa, Darius! Alo? Știi ce înseamnă ăla, zic? Da. Păi da, merge acum, te aud. Păi știu. Ah. Așa. Și cam atât a fost cu episodul de astăzi. Bine, mâine vom reveni iară. Pa, pa!